Ne aflăm chiar la granița dintre Austria și Germania, pe malul râului Inn, într-un oraș cochet, plin de farmec, al doilea ca mărime din Tirol, după Innsbruck. E înconjurat de munți verzi, păduri dese și pajiști care vara sunt pur și simplu pictate în culori. Este vorba despre Kufstein. Salutare, dragilor! Noi suntem bugibii în vacanță. Suntem un cuplu pasionat de călătorii, de aventuri și de locuri ascunse care ne-au captivat inimile. Pe acest canal vrem să vă arătăm lumea prin ochii noștri, să descoperim împreună colțuri de rai, culturi fascinante și momente de neuitat. Așa că, dacă și tu iubești călătoriile, abonează-te și haide să trăim aceste experiențe magice împreună. Salutare, dragilor! Tocmai am lăsat mașina într-o parcare subterană și am pornit la pas prin acest orășel, curioși să vedem ce ne rezervă. Până să-l descoperim pas cu pas, ne-am gândit să vă povestim puțin cum am început această nouă aventură pentru noi. Am planificat ieșirea cu aproximativ 2 luni înainte și ca să profităm la maximum de tot ceea ce vrem să vizităm, am rezervat din timp majoritatea obiectivelor și cazărilor, 2 la număr mai exact. Prima noastră cazare este în Innsbruck, orașul către care ne îndreptăm, dar până acolo am făcut o oprire în Kufstein, deci suntem în Austria și ne bucurăm că am făcut această oprire. Pentru a ajunge aici cu mașina am avut nevoie de 2 roviniete, una pentru Ungaria și una pentru Austria, costul lor ajungând undeva la 150 de lei. Și uite așa ne îndreptăm către centrul vechi al orașului Kufstein și pare că are farmecul acela autentic pe care îl cauți când vizitezi un loc nou și avem străduțe înguste, pietruite, clădiri vechi cu fațade colorate, pictate cu diferite povești autentice și deosebite. Aici nu pare nimic forțat sau artificial, doar o atmosferă tihnită, liniștită, bine, pare puțină forfotă din cauza mașinilor, în rest avem un aer de istorie, așa ușor, discret. Plimbându-ne printre străduțele pietruite ale centrului vechi, pe această stradă, ne simțim transportați într-o eră de eleganță medievală. Ce frumoasă este! Ne dăm voie câteva momente să o admirăm în adevărata ei splendoare. Aici ne simțim chiar transportați într-o altă eră. Fiecare clădire are o fațadă, să zicem, ușor colorată, inscripționată și avem aceste feronărie forjată și balcoanele din lemn care parcă spun povești de secole despre oameni care trăiau, iubeau și luptau aici. Este cu adevărat impresionantă. Foarte frumoasă această străduță. Cu siguranță te teleportează în perioada respectivă și parcă revezi cum intri în aceste berării vechi și vezi oamenii care savurau o halbă de bere însetați la masă.
Mă întreb câte povești ascund aceste clădiri. E un oraș care nu încearcă să fie altceva decât este și tocmai asta îl face special. Aici oamenii încă vorbesc dialectul tirolez, muzica tradițională răsună la prânz și o să vedeți despre ce este vorba, iar piețele locale sunt pline de produse făcute în zonă, nu doar de suveniruri generice. Iar mi se pare că aici trecutul se simte destul de autentic și cumva natura și orașul trăiesc împreună, pentru că uitați cât de frumos să văd Alpii din orice unghi din care ne uităm, iar în 10-15 minute poți fi deja pe un traseu montan sau pe malul râului In. E foarte frumos acest oraș. Trecem pe lângă Biserica Sfântul Vitus, care pare închisă din ceva motiv și ne continuăm drumul către cetate, iar aici atmosfera se simte că oamenii sunt foarte bine dispuși. Tocmai am trecut pe lângă o terasă unde are loc, cred că o petrecere de logodnă sau ceva de genul, și haideți să ne îndreptăm către fortăreață. Mi s-a atras atenția la intrare că la ora 12 orga din turn, cea mai mare orgă din aer liber din lume, va cânta la ora 12 în turn. Avem o mapă, am primit o mapă. Aici e The Border, Everyday Life at the Fortress, adică viața de zi cu zi de la fortăreață, de la castel către fortăreață și turnul. Cel este funicularul care urcă sus, sau putem urca pe scări. Eu zic că hai să încercăm experiența cu funicularul și vedem, poate coborâm pe scări. Deci a fost construit în anul 1999, străbate 73 de metri, într-un minut jumătate și are un unghi de 46 de grade. Interesant. Abia aștept să văd cum o să fie. Uai, ce priveliște extraordinară! Hai, nu mă pot uita în jos. Numai în depărtare, atâta. Wow! E interesant că primele mențiuni sunt în 1205, când era un simplu castel de frontieră, și poziția sa între Tirol și Bavaria a făcut-o un loc strategic foarte disputat. În secolul al XVI-lea, Maximilian I a transformat-o într-o adevărată fortăreață, cu ziduri groase, turnuri de apărare și un puț de 60 de metri săpat direct în stâncă. Toate încă vizibile și bine întreținute. Bineînțeles că are o istorie zbuciumată, pentru că a fost martoră multor conflicte între Habsburgi și duci bavarezi. A tot trecut dintr-o mână în alta până când în secolul al XVI-lea Maximilian I, împăratul Sfântului Imperiu Roman, a decis că e timpul să o transforme într-o adevărată fortăreață de neînvins. Așa că a apărut zidul dublu, turnurile de apărare și, poate cel mai impresionant, un puț adânc de 60 de metri săpat direct în stâncă.
Muzeul este amenajat în fosta clădire administrativă a fortăreței și aici avem destul de multe camere boltite, tavane din lemn, ferestre mici. Întâlnim obiecte de ceramică, unelte, haine, bijuterii, monede vechi, arme și armuri din perioada în care fortăreața era activă militar. Documente și scrisori originale care povestesc despre luptele pentru putere, comerț și relații dintre locuitorii orașului. Avem și o reconstrucție a unei camere tipice tiroleze cu mobilier original din secolul al XIX-lea. Avem sobe tradiționale și costume populare. Există și o secțiune dedicată artizanatului local, și anume prelucrarea lemnului, fierăriei și țesut. Multe dintre camere au secțiuni interactive pentru vizitatori, ceea ce e foarte interesant pentru că avem ecrane tactile, filme documentare scurte, povești audio, bine, multe dintre ele sunt în limba germană, dar dacă știi, te ajută foarte mult. Poți asculta inclusiv fragmente din muzica populară tiroleză sau din corespondențe vechi, chiar în dialectul local. Auzi, a început Olga să cânte. Nu știu dacă au auzit. Cred că până la urmă o să ieșim repede afară, că poate mai prindem ceva. Interesant este faptul că muzeul nu evită momentele sensibile, pentru că există secțiuni dedicate perioadei naziste, războaielor mondiale, deportărilor, dar și rezistenței locale. Ăsta e și motivul pentru care am auzit la un moment dat alarma din fundal. Urmează să urcăm în turnul Kaiser. Turnul are 4 niveluri, iar fiecare nivel adăpostea celule sau camere de detenție. Cred că noi o să avem acces doar la un singur nivel, dacă nu mă înșel. Și aici o să observăm că pereții sunt groși de piatră, de peste 4 metri în unele locuri, cu bolți joase și ferestre înguste. Totul a fost construit pentru a rezista atât în fața atacurilor, dar și pentru a ține oamenii înăuntru.
Aici s-au trăit pagini de istorie. Pereții reci au fost martorii durerii, dar și al demnității. Fiecare pas pe scările spiralate ne duce mai aproape de ceea ce înseamnă curajul în fața nedreptății. Camera prizonierilor politici se află în acest turn și această cameră a fost folosită în secolul al XVIII-lea și în secolul al XIX-lea pentru a închide deținuți politici, oameni care nu au comis crime obișnuite, ci care au avut curajul să gândească altfel, să-și apere limba, identitatea și libertatea. Acești prizonieri nu erau doar infractori în ochii Imperiului Austro-Ungar, ci mai ales patrioți în ochii popoarele lor. Și printre ei s-au numărat și mulți ardeleni care au militat pentru drepturile românilor în Imperiul Habsburgic. Unul dintre cei mai cunoscuți prizonieri români a fost Ioan Buteanu, colaborator al lui Avram Iancu, dar și Ion Codru Drăgușanu, scriitor și patriot, și Ion Slavici, care a stat aici un timp mai scurt în contextul persecuțiilor politice din epocă. Acești oameni au fost închiși nu pentru faptele de violență, ci, exact cum vă spuneam, pentru ideile pe care ei le aveau. Au scris, au vorbit, au încercat să aprindă conștiințe și asta le-a adus ani grei între zidurile reci din Cuvșteni. În unele cazuri, condițiile de detenție au fost extrem de aspre. Mă refer aici la izolare, la frig, lipsa de lumină naturală, mâncare puțină. Crunt, aș putea să zic. Se simte atunci când intri în camera prizonierilor cum efectiv te împresoară mirosul de piatră veche, observi acele gratii grele, toate spun o poveste pe care efectiv nu ai cum să o ignori. În unele celule există și inscripții lăsate de deținuți, cuvinte simple, dar încărcate de durerea lor. Cumva, între zidurile acestui turn, istoria devine personală. E locul unde români curajoși s-au suferit pentru că au îndrăznit să viseze. Intrând în această cameră, nu mai ești doar un simplu turist, ești martor al istoriei. Și îmi dau seama cât de mult s-au schimbat vremurile față de altă dată, când în ziua de astăzi ai dreptul la opinie și să-ți exprimi ideile, sentimentele, iar pe vremuri erai persecutat
pentru aceste fapte. Incredibil! De aici de sus, din vârful fortăreței, efectiv privim în jur și parcă nu ne vine să credem cât de liniștit e totul. Orașul Kufstein se întinde la poalele stâncii ca o machetă. Avem acoperișuri roșii, străduțe înguste, oameni care se mișcă încet, ca într-un ceasornic vechi. Iar imaginea râului Inn, care străbate orașul tăcut, e absolut deosebită. E ca o, hai să zic, o pamblică lucioasă, iar în depărtare munții parcă domină orizontul. Sunt masivi, impunători, dar în același timp liniștitori, ca niște gardieni care veghează asupra orașului. E absolut deosebit. Ne dăm voie să respirăm adânc. Aici aerul e curat, răcoros și totul pare să capete sens pentru o clipă. În unele locuri nu auzim decât vântul printre ziduri și undeva în depărtare un clichet slab de clopot. Din nou, e genul de moment în care nu simți nevoia să spui absolut nimic. Doar să fii acolo, să vezi, să simți și să ținem minte. Sunetul pe care l-am auzit, melodia pe care am auzit-o, este într-adevăr de la Heldenorgel, care este cea mai mare orgă în aer liber din lume și a fost construită în anul 1931, atenție. Și într-adevăr este o experiență inedită, aș putea să zic. Ea cântă în fiecare zi, la prânz, în memoria celor căzuți în război. Sunetul ei, aș putea să zic că se revarsă peste întreg orașul și, într-adevăr, îți dă fiori atunci când o asculți. Orga are 4948 de țevi și este orientată spre valea râului Inn. Este controlată dintr-o cabină separată, aflată jos. O să vedem exact când o să coborâm, o să vă arătăm locul. Iar conectarea cu orga se face printr-un sistem pneumatic și electric, un fel de rețea de comenzi și aer comprimat. Este atât de puternică încât vibrează efectiv aerul din jur. E o senzație pe care o simți în piept dacă ești aproape de ea. Și un lucru destul de impresionant este faptul că ea, vă spuneam că cântă în fiecare zi la prânz, fără nicio excepție și inclusiv în cel de-al doilea război mondial ea a cântat, fără excepție. Da. Am început să coborâm scările și aici fiecare pas parcă îți spune o poveste despre cei care au trecut pe aici înaintea noastră. Deși totul e tăcut, nu am simțit că suntem doar simpli turiști, ci martori ai trecutului, a celor care au trăit și au suferit în această fortăreață. Am ajuns și în locul unde se controlează orga, practic se observă că este o cabină simplă și aici avem toate mecanismele care dau viață cele mai mari orgi în aer liber din lume. Clar, nu e vorba doar de tehnologie, e o legătură cumva directă cu istoria orașului și sunt foarte multe butoane și manete care eliberează acel sunet care răsună peste tot, amintind tuturor de cei care nu trebuie uitați. Foarte frumos. Mulțumim, Kufstein! Am ajuns în Albach și, sincer, suntem uimiți de priveliștea asta extraordinară și casele tradiționale din lemn, absolut superbe.
Aici colo se mai observă zăpada pe munte. Și ce credeți? E ca și cum cineva a luat toate clișele frumoase despre Alpi, casele din lemn, florile, copacii înfloriți, aerul curat, păsări care cântă și le-a pus aici, într-un singur loc. Fiecare căsuță de aici, din Albach, pare că spune o poveste, lemnul acesta vechi, dar îngrijit. Cu vara, cu siguranță, balcoanele sunt pline de flori, cel puțin așa îmi place mie să-mi imaginez. Totul cumva este în armonie cu natura aici. Și nu pare absolut nimic strident. S-au făcut anapoda. Foarte frumos. Și o liniște așa care te împresoară. Am aflat că arhitectura asta e păstrată cu strictețe în Albach. Sunt regulări clare aici ca să nu se piardă farmecul satului și pare că funcționează pentru că pare un muzeu viu această stațiune montană. Și zic stațiune montană, wow, ce frumos este acest plai cu flori. Superb, absolut superb. Spuneam de stațiune montană. E bine, în Albach, în perioada iernii, te poți bucura de toate activitățile montane și sporturile de iarnă, iar în timpul verii sunt foarte multe trasee montane pe care le poți face. Asta dacă îți dorești cu adevărat mișcare, să faci mișcare, dar în același timp te poți bucura și de aerul curat și de liniștea pe care ți-o oferă această stațiune. Ce frumos cântă păsărelile! Poți lua și telecabina până la altitudinea de 1800 și să faci o drumeție ușoară cu panorame care efectiv îți taie respirația. Din păcate, în acest moment ea este închisă pentru că funcționează în lunile iunie-noiembrie. Biserica Sfântul Oswald e exact genul de loc care pare că veghează satul. Către ea ne îndreptăm. Este simplă, albă, frumoasă și cu siguranță în momentul în care o să stăm în fața ei și ne uităm în jos spre vale, o să avem senzația că am urcat deasupra lumii. E genul de cadru în care ai vrea să pui pauză vieții, aș putea să zic, în acest sat. Ce frumos sunt! Iar vezi e ceva se întâmplă, nu dau seama ce, dar ceva se întâmplă. Să fiți pregătiți că iară bubuie. Nu știu ce, dar o să bubuie. Holy cow! Căutăm cheile de la cazare. Hai, vedem dacă le și găsim.
Așa, lăsă partea deschisă. Numărul 2. Apartamentul numărul 2. Era să avem view. Cam așa se prezintă cazarea. Și avem un view foarte frumos, nu se vede. Foarte frumos view. Și aceasta este baia. Cam așa se prezintă.